un costume map. Știu că este pe Bunny Hub, dar m-am gândit să facem o chestie, să ne jucăm o altă hartă, costume map. Na, cum v-am obișnuit, odată ce am văzut că au revenit hărțile costume map, m-am gândit hai să facem înapoi aceste servere server, să facem înapoi aceste costume map pentru că prin plan, să știți că serverele sunt foarte unice. Ideea e că așa nu prea mai văd nimic bine, a fost update-ul cu Dus 2 pe zombies, dar așa ca update-uri mărișoare nu prea mai văzut de la Rex de Studio. Adevărul că oamenii cred că sunt într-un număr mic, adică cred că știu că înainte să moară cineva din echipă erau vreo 3 oameni care muncesc, odată ce a murit un developer care omul era, cred că născut prin anii 80-70, pe acolo era născut și a dat decesul. Da. Și ce înseamnă asta? De acum se lucrează, deci până din 2023 până în prezent, doar 2 persoane lucrează la acest joculeț. Pe înțelesul fiecăruia. Da, adică asta este cam realitatea dură ce are acest joc, este că s-au lucrat 3 oameni. Chiar să știți că una dintre persoanele developerilor, adică cineva care a lucrat la jocul ăsta, care și-a murit, vedeți că era un om mare, adică era ceva prim-ministru a Rusiei. Da, și adevărul este că am aflat că, developerii ruși, developerii jocului, și mă țineți minte la primul meu episod care l-am făcut pe canal, țin minte că pe canalul acesta am zis că jocul e făcut de ruși, deci se vedea că știam asta, că s-a cam averit, toți sunt ruși, toți developerii au cetățenie rusească, deci putem zice că e un joc făcut de ruși, dar din păcate are un end destul de trist. Și dacă țineți minte, tot atunci când s-a întâmplat norocirea respectivă, țineți minte că a fost update-ul ăla cu hărțile nostalgice, dacă mai țineți minte, foarte mișto update-ul, și că de acolo, știți că adică am dispărut Ioba. Și de acolo cumva îmi dă un semn că, adică nu a murit developerul ăla, adică Alex Kozovic, sau cam așa pe acolo îl chema, nu mai e jocul la fel. Țineți minte că jocul parcă avea așa niște update-uri mișto, dar parcă în timp jocul parcă avea niște update-uri faine, dar totuși dacă jucai într-o perioadă destul de lungă și nu joci cu o perioadă foarte lungă, sincer, mi se pare destul de nasul treaba asta. Jocul are update-uri bune, dar apar foarte des. Sunt și mititele, bine, îți dai seama că sunt 2 oameni, că, dar totuși are jocul potențial. Păcat că nu înțeleg deci ce n-am înțeles la oamenii ăștia 2 și la restul care au mai stă în viață și încă mai lucrează la joc, nu înțeleg ce nu-și angajează din banii câștigați din joc să pună oameni care au o experiență sau să ia anumit număr, nu știu, de la 2 să pună încă vreo 4-5, să plătească 1, 2, 3, 4, 5 persoane. Pentru că cred că la jocul ăsta, pentru că mai sunt și oameni care dau bani pe joc. Vă dați seama că, sincer, cred că jocul ar crește destul de bine și cred că așa am avea update-uri mai mișto. Nu înțeleg de ce nu ar face treaba asta, chiar ar fi o inteligență. Eu nu, dacă aș vedea treaba asta, aș face-o. Dacă aș avea bani, aici e adevărul. Da, decizia developerilor, până la urmă, dar cum ajungem acolo? Prin sărituri, cred că trebuie să sărim prin copaci, nu? Zona asta n-am văzut-o. Ok, nu mă duc în fântâna aia. Ok. M-am gândit o chestie să fac așa un test în care să lăs serverul ro. Adică pentru cei serverul ro înseamnă serverul ro, adică România. Ca să fac un test să văd dacă cineva mai este român și mai joacă jocul ăsta, chiar am vrut să fac. Voi face de acum testul ăsta la fiecare costume map. Dacă mai sunt persoane care joacă jocul ăsta. Și da, am uitat să vă anunț. Este o setare pe aici asta. Parcă era asta. Te lasă să schimbi. Uite. Wow, cum arată Blockstrike. Bun găsit, fraților, la Blockstrike. Uitați și voi cum arată. Dar arată chiar interesant. Nu e rău. Dar văd că intră persoane.
Ha, hai că mai înțeleg ceva. Lasă ce-i. Da, arată destul de ciudat, sincer. Și dacă cealaltă... Bun găsit, fraților, eu sunt Radu Rusu din 1992. Bine, 92 am vrut zic că 29, dar atunci tot zis. Da, deci de la să schimbi la că efectele jocului, dar nu prea mult. Văd că și nu prea sunt români. Că na, că ar zice salut, ești român sau chestii, zice nu prea văd. Vreau să văd dacă e cineva asta. Ești ok. Ok, nu prea mă interesează. Bă, da, arată zone. Și da, asta e ideea. Nasul cu developerii, na. E un joc cu potențial, mi-a făcut și mie copilăria una foarte mișto. Și cred că de aici a pornit totul cu rușii, să zic așa. Că era cam singurul joc care, dacă Roblox pentru mine era jocul ăla de engleză, ăsta era pe dos. Era cu oamenii care scriau literele alea ciudate. Bine, pentru mine atunci nu prea știam rusă încă. Nici acum nu pot zic că o știu pură, dar pot zic că înțeleg cât de cât. Hai să mă un pic partea asta. Mamă, dar bate lumina, nu glumă. Nu știu. Asta că n-are textură. Ok, înseamnă că n-are textură. Ia. Să vedem. Aici, că e de cluci. Deci undeva pe aici e ok, da. Deci acest sloman azi de vier, ușă de zdabra la cluci. Deci undeva pe aici e ok, zice. Că e... A, uite, deci... Da, deci a zis acolo clar că pe aici dacă căutăm, nu știu, e un fel de ușă, ceva cu ok. Sper că traducerea mea să fie la cât mai bună și să nu fie una defectuoasă. Păi uite mă. Ok, dar nu știu cum e cheia asta, adică trebuia să dăm shift. Și gândiți-vă că am văzut atâtea chei pe aici, deci a zis și eu, nu știu, stați, a scris acolo Crasna, măcar să știu că e vorba despre cheia asta, care am găsit-o. Ключ забрел, но это ключ и никому не известно. Este vena, nu, cred că e vorba despre o cheie roșie. Că ключ înseamnă cheie pentru cei care nu știți rusă. M-a ajutat destul de bine limba rusă. Nu. M-a ajutat totuși bine că am studiat-o. Ce e pentru... Turbo. Ok. Bă, fraților, în prim plan, dacă vă place așa o limbă, să zic, învățați-o sincer. Adică mie mi-a prins foarte bine în prezent acum, fiind că, na, în ultimul timp mă joc foarte multe jocuri și tot peste... Bine, mai mult mă joc jocuri de pe Steam de-astea gratis, mă și dai peste ruși peste tot. Mă, eu cumva am noroc că înțeleg, dar încă mai am nevoie de cuvinte noi să știu cum, adică să vorbesc cu ei clar, fără să mă pierd, ai treaba. Dar așa, prin plan, chiar prinde bine când știu o limbă și e cum și engleza. Chiar engleza a trebuit să învăț, dar mă cam căpățânesc, că na. Asta e obiceiul est-european. Da, vezi că harta arată chiar tare, dar cred că e făcută să-și o termini. Dar eu cum nu am răbdare să termin niște hărți, pentru că na, e interesant ideea că te pune să te lasă să o finalizezi, dar să vedem că am mai văzut chei pe aici, deci o luăm pe aici. Ce-mi gândesc că am văzut un vagon. Da. Și așa cu episoadele încerc pe, cum v-am mai zis, prin videoclipuri ce voi face în 2026, voi încerca tot timpul să nu uit seria asta, pentru că anii trecuți am făcut videoclipurile de Blockstrike foarte slab, adică într-un fel ce slab, adică într-un context. Postam videoclipurile, după aia uitam de joc, mă luam cu altele și uitam de jocul ăsta și... Ce număr? Ok, deci trebuie să dai pe shift și trebuie ori să sar, nu știu. Dar asta era prostia care o făceam eu în anii trecuți. De acum nu mai vreau să o repet. Să los o serie să nu mai fi postată.
Dacă s-ar întâmpla iarăși, să știți că nu-i vina mea, e și treaba că trebuie tot timpul să fiu original, trebuie să caut tot timpul, să mențin seria tot timpul, trebuie să gândesc ce să filmez, ce și cum. E mai complicat la treaba asta. O să mă urc aici? Nu. Deci înseamnă că de aici se oprește. Da, e o hartă de vezi dacă poți să o termin sau chestii genul, dar eu cum nu prea am răbdare să o termin, eu cam pe aici o să închei acest episod. Dacă v-a plăcut acest episod și da, dacă o să mai vedeți dacă veți juca vreodată, și ăsta e un fel așa de anunț, dacă vedeți un server RO, adică este serverul RO, este serverul meu, eu încerc tot timpul să adaug, să vedem dacă românii noștri intră în joc și da, uneori dacă mă vedeți și nu vă răspund, înseamnă că filmez, sau dacă vă răspund și vorbesc destul cu fără rușine cu voi, asta înseamnă că eu filmez în momentul acela sau nu filmez de fapt și pot să vorbim cu ce doriți și acum, cum v-am mai zis, cum știți, acum și cu timpul meu liber. Da, asta e viața cu liceul. Dar dacă v-a plăcut acest episod, fraților, eu am fost Radu Rusu.